natural flow of energy unfolds the way nature intends it and can be seen everywhere in the structure of nature. It is the urge of nature wanting to be free. If we block this energy, unnatural deformations happen. It works the same way in our bodies. If our muscles are cramped and block energy, it will lead to illnesses in other parts of your body. This idea, in fact, forms the basis of Chinese medicine. So the challenge is to undo ourselves from all physical, emotional, mental, spiritual blockages and social expectations to give room for this natural flow of energy to run through us. As such, our purpose unfolds in what we give to this world. Now let's take a small sidestep and have a look at the way we have organized our society. 5 of its biggest industries are drugs, gambling, prostitution, war, and banking. All of these industries are either about materialism, protectionism, and as a result of the happiness void we all feel in between those two, we massively flee into escapism, whether it's drugs, prostitution, or gambling. Change is happening, however, as the urge of nature wanting to be free is bigger than ourselves. Millions of people around the world are freely and unconditionally giving and sharing, whether it's software, music, skills and talents, free hugs, and places to stay over. Our governments and our businesses, however, still operate from that old framework of ownership and protectionism and are doing everything they can to prevent this natural urge from happening. Just have a look at the war on terror, the music industry trying to protect music, internet censorship, or the whole industry of intellectual property lawyers. They are all based on fear of loss. But knowledge, talent, music, love and compassion do not allow themselves to be encaged into this framework of ownership. It seems to me that we are fighting against the forces of nature. Sooner or later we will realize that giving is all we have. If you like the movie, I can send the man to Bucharest for a night here. I tell you one more thing and then we go in dialogue. or you want to translate or not? Or one more thing and then please we go in dialogue. Vă voi mai spune un singur lucru. Sorry, I was disconnected. Vă voi mai spune un singur lucru, pe urmă aș vrea să intrăm în dialog. The man who made this movie is a friend of mine and he started a very interesting experiment. Cel care a creat acest film este un bun prieten al meu, care a început un experiment foarte interesant. Because you can talk about an economy of love, or economy of happiness. Pentru că se poate vorbi despre o economie a iubirii, despre o economie a fericirii. But for some people it's too abstract. What is it? What is it? Pentru unii aceasta poate să sune foarte abstract. Ce-o fi asta? So what he did, he started gift shops. Gift shops, a shop where people give. Ceea ce a creat acest om, a creat niște magazine de a dărui, magazine în care oamenii dau, nu iau. So everywhere there are a lot of people, for instance at the TEDx conferences, maybe you know TEDx, well at the TEDx conferences he worked with together. Lucrează împreună cu conferințele TEDx. He opened a shop with 10-15 beautiful young people. În aceste locuri unde se adună multă lume, inclusiv la conferințele TEDx, organizează un TEDx? Yes, at TEDx he organized a kind of a shop. Organizează un fel de magazin, de prăvălie. And there are 10-15 people working in the shop. Cu 10-15 oameni care lucrează la acest magazin. These people, if it would be here, they go here and talk to you, all of you. Acești oameni, dacă ar fi aici, ar veni printre voi și ar sta de vorbă cu voi. And for instance, somebody would go to Florine and say, Florine, what is it what you really would like to give to somebody else? Now, what would you like to give?
și l-ar întreba pe Florin, de exemplu, ce ți-ai dori să dai altcuiva? Ce ai vrea să împărtășești cu altcineva? Some people say, okay, I want to give free translation in Romanian for a book. Unii ar spune, sunt dispus să ofer traducere gratuită pentru o carte în România. I can say, well, somebody can stay in my home for 2 weeks in the mountains for free. Eu aș spune, cineva poate să vină să stea gratis la mine la munte 2 săptămâni. Okay, the president of Florin, I don't know what he would like, but for instance, he gave a free college or free presentation for somebody or for a group of students. We make a little parcel of it. Facem o mică bază de date cu toate aceste daruri pe care fiecare am fi dispuși să le oferim. We put it in a computer. Le introducem într-un calculator. There is a code in the parcel. There is a code, a code, for instance 485, a code. Un cod. A code. Sorry. No, it's okay. My English. Le asociem câte un cod fiecărui produs. And then these 10-15 people from the shop, they walk over the conference field. Acești 10-15 oameni se plimbă printre toți cei prezenți la conferință. And they get instruction to follow their intuition. Primesc instrucțiuni să-și urmeze intuiția. So the man should not look at the most beautiful girl and say, "Oh, I give you this present." Nu vor merge la cea mai frumoasă fată din sală și să îi ceară ei să ofere ceva. Or the other way around. Sau, da. But intuition, following intuition. Se vor folosi de propria intuiție. So you don't know what is in this present. You don't know what this. You don't know if this is the present of Florin or from Alina. You don't know. Deci, fără să știți ce se găsește în acest cadou, and I give it to that lady. Îl voi da doamnei. And then, if you start to do that, miracles happen. Miracles happen. Dacă începeți să faceți asta, veți observa că se întâmplă minuni. That lady get 2 weeks at my home for free in the mountains. Doamna va primi 2 săptămâni la mine în munți. Every morning fresh lapte. O dimineață cu lapte proaspăt, ouă proaspete. Aia curat. Aia curat. The one who receive often have a problem. Cel care primește de cele mai multe ori are o problemă. Because it's not easy to receive unconditionally. Nu este ușor nici să primești. Because you get in my home what you want. M-ai adus la tine acasă, dar ce vrei de la what you want from mine? me. So it's very difficult to receive unconditionally. Very difficult. Ne vine foarte greu să acceptăm, să primim necondiționat. But to give unconditionally is also a big challenge. Dar și a dărui necondiționat este o mare provocare. And this is just a little experiment. It's just for the fun. Acesta este doar un mic experiment. But you start to experience what it is to give unconditionally and to receive unconditionally. Dar să începeți să experimentați, să dați necondiționat, să primiți necondiționat. And then we start to realize what it is, and actually at the end we will discover that giving and receiving is sort of one. Atunci. One. It's the same. It's the same. Ok. Odată ce experimentăm asta, vom începe să înțelegem că a dărui și a primi nu este decât același lucru. So it's a little touch of what I describe in my book, how to create an economy of happiness. Este o mică un mic hint despre ceea ce modul în care am descris în cartea mea cum să creez o economie a fericirii. And I promise then I really stop and we go in dialogue, but the lady's there, so I must tell her something. Promit că mă voi opri, dar trebuie să îi spun ceva doamnei de acolo. How do we measure our economy right now? How do we do? If we read, what is the growth of the economy in Romania? About 2%, 3%? I don't know. Something like that. What does it mean? The 2-3%? What does it mean? How do we measure economy? Cum măsurăm economia? GDP. What is GDP? What do we measure? What do we measure? It's important. Ce măsurăm când ne referim I always see if we get a growth in economy, everybody's happy. If there is a little bit less, nobody's happy. So it's important we measure. What do we measure?
valoarea, the value of exchanges. Yes, and then just financially. So the more people get cancer in Romania, the more people get cancer. Cu cât mai mulți oameni se îmbolnăvesc de cancer, the more chemotherapy in your hospitals. Mai multă chimioterapie în spitale. It's very good for the GDP. Este foarte bine pentru produsul intern brut, pentru că se cheltuie mult. The more car crashes, I don't know why I look at you now, but the more car crashes, the better for the economy. The more people in prison, the better for the economy. Deci, cu cât sunt mai multe lucruri rele care se întâmplă, mai bine pentru economie. One way I propose in my book, ceea ce propun în cartea mea, and it's not original, și nu e ceva original, but it's important, dar este important, is to start measure in the things that really value in our life. Este să începem să măsurăm lucrurile pe care care au valoare în viața noastră. Like economy is from the Greek word ekos, home. It means home. Economia, cuvântul economie provine din limba greacă, ecos, like ecos, our family, our country, Romania, our relationships here tonight together. This is home, this is family. Se referă la casă, la familie, la noi de aici, care suntem o familie. And nomia means to manage. To manage. Da, nomia este a gestiona, controla. So the economy is about the management of our home. That is how the Greek philosophers. Deci filozofii greci au gândit economia ca administrarea casei noastre. And I don't know about your home, but in my home there is more than just money. Nu știu cum e la voi acasă, dar la mine cu siguranță e vorba despre mai mult decât yes, money is still in the part which is important. Sigur că și banii au locul lor și importanța lor. But the health of my wife, my son, myself. Dar sănătatea soției mele, a copilului meu, the relationships in my community, with my friends, with the people around me here tonight. Modul în care relaționez cu prietenii, cu comunitatea, cu oamenii din jurul meu, cu cei de aici. So right now we measure everything except what really gives value to quality of life. În acest moment măsurăm orice, mai puțin ceea ce dă valoare calității vieții noastre. And that's why I hope we start to measure in a way that is more in alignment of what is quality in life according to you. De aceea sper să ajungem să măsurăm ceva care să fie mai aproape de ceea ce înseamnă calitate a vieții în viziunea voastră. And I don't know if he's serious or not, but the president of your Romanian bank, I don't know him. The president of your Romanian bank, I don't know the name, but yeah. Oh, he's an school. Oh, okay, I don't know. But he mentioned it a little while ago. We should measure quality of life. Cu ceva timp în urmă, chiar Mugur Isărescu menționa că ar trebui să măsurăm calitatea vieții. And whether we believe that is true, if that means yes or no, I find not important. He says we should measure quality of life. That is so true. And the question to you is, what is quality of life to you? And let's measure and give value to the things that are really important for you, for the new Romania. Întrebarea pe care vă adresez vouă și pe care să vă adresați voi înși vă este ce înseamnă pentru voi calitatea vieții și cum am începe să o măsurăm. So my dream is a new society. Ceea ce eu visez este o nouă societate. Society of love. A iubirii. Happiness. A fericirii. My belief is that the pipeline and the oil. Credința mea că conductele și petrolul are both from same value. Provin amândouă din aceeași valoare sau au ambele aceeași valoare. But it needs to be imbalanced. Our head, our hands and our heart. Dar trebuie să fie echilibrate în mintea noastră, în mâinile noastre, în inima noastră. And then I have this strange belief where I started. I have this strange belief. Am credința
Strange or crazy. Okay. How I started that there is nothing outside ourselves. Referitoare la modul în care am început, deci am acea credință că nimic nu se află în afara noastră. If you don't believe that, if you believe there is a lot outside yourself, dacă nu credeți asta și trăiți cu impresia că foarte multe lucruri se află în afara voastră, if you believe your politicians, your bankers are outside yourself, they are not in you but they're outside, dacă vă gândiți că politicienii pe care îi aveți, bancherii, toți se află în afara voastră și nu în interior, then my conclusion is that we are a little bit depending on them because it's outside us. What can I do? Ajungem la concluzia că de fapt noi depindem de ei, sunt în afara noastră, nu avem ce să facem. Since what I experienced in my life, I don't believe that anymore. Pe când la ce am experimentat eu în viață nu mai cred așa ceva. So I stopped to hate the bankers. Am încetat să-i urăsc pe bancheri. I stopped to hate the politicians. Și pe politicieni. Because it was something I hated inside myself. Pentru că ar fi însemnat să urăsc ceva din mine însumi. And God only knows how many times I was a banker in past life. Și numai Dumnezeu știe de câte ori am fost bancher în viețile anterioare. And how many times I did not treat very well the people. Și de câte ori n-am tratat cum trebuie oameni. So when my father had cancer, când tatăl meu a suferit de cancer, and he hated that. He hated his cancer. Ura acest lucru. And after he heard the stories from Ihaliakla, the forgiveness therapy. După ce a auzit despre povestea lui, the Hawaiian man. Okay. I have seen my father starting to love his cancer. L-am văzut pe tatăl meu începând să își iubească boala. That is so that I will never forget. E ceva ce n-am să uit niciodată. Because he taught me maybe the most important lesson in this life. Pentru că el m-a învățat poate cea mai importantă lecție din viața mea. All in life, what we push away,